Când iarna nu-și bate iar și fulgi în palmadun, frunzele toamnei adunate, toate parcă spun: frumusețea-n suflete, albă ca zăpada. o poți vedea, se adună în inimi, da. Simți pe loc vraja sa și ne o vezi să-ți fie clar că nu poți uita. N-ai cum să te prefaci, nu poți nici să îmbraci, numai un suflet generos poate fi frumos. A fost odată ca niciodată. Stai puțin. Iarăși povestea aceea? O poveste! Spune-ne o poveste, bunico! Da, povestea cu prințesa. Odată ca niciodată, odată ca niciodată. Oh, de câte ori am auzit odată ca niciodată. Oh, nu-l băgați în seamă. Va asculta și el povestea, mai ales că îi place mult. Nu-mi plac poveștile, Elizabeth. Îmi place munca, îmi place să zbor printre pini și să fumez pipă. Ba, îți place povestea, Elmer? Te face să plângi. Eu nu plâng. Ba, plângi, Elmer. Sub nicio formă. Ba da, plângi. Nici vorbă. Ba da. Nu. Niciodată? Nu, Ba nu. niciodată. Ba da. Așează-te până le spun copiilor o poveste cu final fericit. A fost odată ca niciodată. Oh, cred că mă duc pe afară să culeg niște flori. Cu mult timp în urmă, Asta fiindcă știu povestea asta rând cu rând, într-un frumos castel, cuvânt cu cuvânt. într-o iarnă rece. Mi-o amintesc de parcă ar fi fost ieri. Ah, da, numele ei amintea de iarnă. Strălucea ca zăpada proaspătă a iernii. Regina se odihnea lângă fereastră în timp ce broda o hăinuță frumoasă pentru copilul pe care urma să-l nască. Au. Oh, fie ca fetița mea să aibă o față albă ca zăpada, cu buze roșii ca sângele și părul negru ca abanosul. În primăvară, tot regatul a fost cuprins de bucurie, pentru că regina a dat naștere unei fetițe frumoase. Dar după bucurie a venit tristețea. Regina și-a pierdut viața la nașterea copilului. Fetița era frumoasă, așa cum își dorise mama sa. Avea pielea albă ca zăpada, buzele roșii ca sângele și părul negru ca abanosul. Numele tău va fi albă ca zăpada. E cel mai frumos copil născut vreodată. Ai dreptate, Elmer, dar asta nu e tot. Zilele treceau. Ierni, primăveri, veri și toamne zburau pe lângă noi. Au trecut câțiva ani buni și fata regelui era un copil plin de bucurie. Pot fugi mai repede? Te-am lăsat să câștigi din politețe, să știi. Nu e nevoie, prințule. Nu trebuie să câștig de data asta. Albă ca zăpada! Ea e. Acum sigur nu mă va mai lăsa să ies din cameră. Da, mamă vitregă? Chiar trebuie să faci atâta zgomot. Tu nu vezi că-mi tulburi somnul de frumusețe? Îmi pare rău, mamă vitregă. Vino înăuntru chiar acum. Fiica unui rege n-ar trebui să alerge peste tot ca o țărancă. Da, mamă vitregă. La revedere, prințule. La revedere, albă ca zăpada. Mă voi gândi la tine. Fata asta nu are pic de disciplină regală. Un copil născut de mine nu s-ar fi purtat așa ca un om de rând.
neplăcerile pe care mi le provoacă, ar fi bine să nu lase urme pe fața mea perfectă. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? În acest ținut, se știe bine, nimeni nu se poate compara cu tine și spun asta cu toată inima, serios, pe onoarea mea. Bineînțeles că așa e, nimeni nu poate spera să-mi egaleze frumusețea. Normal, nimeni nu se ridică la valoarea ta, ești neasemuită, regină. Da, așa este și așa va fi mereu. Cu fiecare zi, tânăra albă ca zăpada se făcea din ce în ce mai frumoasă. Apoi, după câțiva ani... Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Oglindă? Oh, da! Ai ochi frumoși. Mi se pare mie sau e cam frig pe aici? Într-un castel așa mare și luxos nu te-ai putea gândi că nu sunt bani pentru încălzire? Răspunde-mi sau te sparg în mii de bucăți, Oglindo! Să-ți răspund, da, să-ți răspund. Da, sigur. Ce voiai să știi? Știi bine întrebarea, la fel de bine cum știi că trebuie să-mi spui adevărul. Ușor, ușurel, regina! Mă strângi de gât! Da, mulțumesc. Ce forță ai! Și despre ce vorbeam? Răspunde-mi în momentul ăsta sau te arunc pe fereastră! Nu e nevoie să iei măsuri atât de drastice. Încerc să port o conversație amicală, bla bla bla. Dar să trec la subiect. Ești frumoasă, știi tu bine, dar albă ca zăpada e mai frumoasă ca tine. Și acum, să știi că nu trebuie să mă lovești de pereți, bine? Nu e bine să mă spargi. Vei avea ghinion 7 ani, ai uitat? Ce ai spus? Ce? Cine? Eu? Am spus eu ceva? N-am auzit să fi spus ceva. Albă ca zăpada? Mai frumoasă ca mine? Aș putea să mai precizez ceva. Asta nu e părerea mea, să știi. Nu. Vezi, eu personal aș prefera o femeie cu o figură cu personalitate, cum ești tu, de pildă. Știu că oamenii obișnuiți preferă acea frumusețe cu obreașca piersica și spuma de lapte, ochi mari și figură inocentă, ca albă ca zăpada. Oh, dar nu eu, sub nicio formă, eu genul albei ca zăpada. Îl găsești la duzină. Mie îmi place o frumusețe mai matură, adică matură într-un sens foarte, foarte tânăr, exact ca tine, regină. Ești trăznet. Ce altceva aș mai putea spune? Albă ca zăpada e mai frumoasă decât mine? E imposibil! Nu se poate așa ceva! Gata, o să mă arunce, știam eu că se va ajunge aici. Această fată simplă și oribilă, știam eu că îmi va aduce numai necazuri. S-a terminat? În câte bucăți m-am spart? Sub nicio formă nu pot permite așa ceva. Sunt întreg! Am rămas într-o bucată! Mulțumesc, regină! Serios, ești cea mai tare! Liniște, cap de sticlă! De mâine îmi caut o slujbă nouă. Te voi duce departe de mama ta vitregă, în locuri mai frumoase decât îți poți închipui. Unde mă vei duce? Te voi duce dincolo de munți. Dar ce e dincolo de munți, prințule? Un lac cu o limpezime de cristal înconjurat de flori albe, magice, curcubee care cad din cer, orașe unde străzile sunt pline de trandafiri. Și mă vei duce acolo? Acolo, albă ca zăpada, dar și mai departe. Putem descoperi noi locuri împreună. Dar cei doi habar n-aveau ce plan malefic pune la cale regina cea rea. Îl chemase în laboratorul său pe vânătorul regatului. Vânătorule, du-o pe albă ca zăpada departe în pădurea întunecată, departe de tot unde niciun om nu ajunge. Și trebuie să o las acolo? Nu o lăsa acolo. Nu? Oh,
O vei duce acolo pentru a-i lua viața. Poftim? Cum? Desigur glumești, regină. Nu glumesc, vreau să faci asta. Dar nu-i pot lua viața Albei ca zăpada. Nu? Atunci îți voi lua eu viața. Alegerea e simplă, viața ei sau a ta. Să-mi spui ce ai ales. De ce ești atât de crudă? Cum pot alege? Ce se va întâmpla cu soția mea, cu copiii mei? Mie mi se pare o alegere foarte simplă. Cum dorești. Și îmi vei aduce inima ei ca dovadă că mi-ai îndeplinit porunca. Oh, trebuie să o avertizăm. Să o avertizăm? Da, da, neapărat. Oh, ce să facem? Ce să facem? Trebuie să o avertizăm imediat, Elmer. Salutare, păsărelelor! Ce v-a apucat? Ai văzut, Elizabeth? Nu a auzit niciun cuvânt din ceea ce i-am spus. Da, Elmer, nu ne-a putut înțelege. Deși am încercat să o avertizăm, Albă ca zăpada s-a dus în pădure cu vânătorul. Ce păsări nostime au ciripit pe lângă mine toată Hei, ziua. lăsați-mă în pace! Plecați! Nu putem ajuta, Elmer. Nu o putem ajuta deloc. Ne putem odihni puțin, vânătorule? Picioarele mele nu sunt atât de lungi ca ale tale și am obosit. De ce ai vrut să vin cu tine astăzi, vânătorule? Așa mi-a poruncit regina, prințesă. Și ce voia mama mea vitregă să văd în această pădure frumoasă? Doar acest pumnal, prințesă. M-a trimis aici cu tine pentru a-ți lua viața, dar nu pot face asta. Salvează-te, fugi departe în pădure și să nu te oprești până când nu ești suficient de departe încât să nu-ți aduci aminte de castel. Pleacă, repede! Și să nu te mai întorci, prințesă, niciodată! Iar reginei rele îi voi duce inima unui animal sălbatic. Oh, ce putem face pentru a o ajuta? Ce putem face? Albă ca zăpada a fugit în pădurea întunecoasă fără să știe încotro s-o ia. Fugea tot mai departe de casa ei. Vai de mine! Ce sunt aceste zgomote? Oh, pădurea asta e prea periculoasă pentru ea. Trebuie să le spunem celorlalte animale să ne ajute să o protejăm. Am încercat să o ajutăm pe tânăra prințesă, iar ea a continuat să fugă până n-a mai putut. Vă rog să mă ajute cineva. Dar ce e asta? Bună! E cineva acasă? Locuiește cineva aici? Vai de mine! Ce s-a întâmplat aici? Câtă dezordine! O dezordine uriașă fără pereche. Și aici dezordinea e și mai mare. Nu cred că a mai locuit cineva pe aici de ani buni. Și cum nimeni nu stă aici, cred că aș putea să stau să mă odihnesc. Măcar puțin. Deși ar trebui să fac puțină curățenie înainte să mă odihnesc.
fier, în China sau Paris străjun de zaur. Unii spun că-i mai bine pădurar, în fine, din păcate, în pădure nu-i aur. În mine totul-i frumos, totul e valoros, minerul forțos ca un centaur. Țin foarte mult la lopată, indiferent de plată, chiar de n-ai un munte de aur. Ne place munca, ea ne aduce pâine, pornim în fiecare zi spre mină chiar din zori. Ce putem face azi? Noi nu lăsăm pe mâine, suntem noi mici așa-i, însă toți suntem și foarte muncitori. Te lucrezi ca miner, ai mușchi de fier, în China sau Paris strângi un tezaur. Țin foarte mult la lopată, indiferent de plată, chiar de-mi dai un munte de aur. Ne place munca, ea ne aduce pâine, pornim în fiecare zi spre mină chiar din zori. Ce putem face azi? Noi nu lăsăm pe mâine, suntem noi mici așa-i, însă toți suntem și foarte muncitori. De lucrezi ca miner, ai mușchi de fier, în China sau Paris strângi un tezaur. Țin foarte mult la lopată, indiferent de plată, chiar de dai un munte de aur. Mai strigat, Joe? De ce nu a umplut Joe vagonetul? Habar n-am, Joe. Poate Joe îți poate spune. Joe! De ce nu ai umplut vagonetul, Joe? Asta nu era treaba mea azi, Joe. Era treaba lui Joe. Ba ieri a fost treaba mea, Joe. Și nu ai făcut-o, deci asta înseamnă că e treaba ta de azi. Dar Joe n-a făcut treaba asta alaltăieri, deci azi e rândul lui. Da, dar îmi amintesc că răs alaltăieri era treaba lui Joe. Dar răs alaltăieri a fost treaba ta și nu ai făcut-o. Pentru că Joe nu și-a făcut treaba. Îl așteptam pe Joe să-și facă treaba. E doar vina ta. Nu era treaba ta, Joe. Era treaba ta. Gata, gata! Așa nu ajungem nicăieri. Să mergem să mâncăm și descurcăm mâine ițele. Care dintre voi a încuiat ușa? Nu eu, Joe. Cred că Joe. La cine e cheia? Eu nu am Joe. Era la Joe. Nu era la mine. Bine, stați așa. Joe și tu, Joe, veniți aici. Învingem cu toții după ce număr până la 3. 1, 2, 2 și jumătate. Alerg. Ce s-a întâmplat aici? Joe, adu felinarul. Asta nu e casa noastră. Am spart ușa altei case. Nu, asta e casa noastră, e clar. Dar cineva a fost aici. Și crezi că e tot aici? Cineva mare și păros? Ne va mânca. Am fost jefuiți. Cineva ne-a furat praful. Îmi plăcea dezordinea. Am muncit atât de mult pentru ea. Asta parcă era o zonă liniștită. Ce se alege de lumea asta? Asigurarea noastră acoperă daunele. Liniște, liniște. Intrușii ar putea fi încă aici. Haideți, să rămânem împreună. Intrușii sunt aici în pat. Bine, sărim pe ei după ce număr până la 3. 1. Nu e o arătare mare și păroasă. Pare mai degrabă O fată, una foarte tânără. Și adorme adânc. Stați puțin. Adunarea. Va trebui să o trezim și să-i spunem să plece. Haide, Joe, spune-i tu. Spune-i. Nu, spune-i tu, Joe. Nu vreau să o sperii. Spune-i tu, Joe. Nu vreau să o ating. Trezește-o tu. Nu vreau să o trezesc. Pare foarte liniștită. E păcat să o trezim. Stați puțin, adunarea. O putem lăsa să stea aici până dimineață, dar va trebui să fim cu ochii pe ea. Joe, tu rămâi primul de gardă, apoi tu preiei Joe, apoi Joe, tu îl schimbi pe Joe. După care Joe și Joe. Ați priceput?
Cine e primul? Joe! Oh, mă întreb ce oră o fi. Oh, vai de mine! Pare a fi un monstru înfricoșător. Ce e sunetul ăsta? Oh, nu se poate! Stați! Unde vă duceți? Oh, vă rog, veniți înapoi. Nu am vrut să vă sperii. Vă rog, nu plecați. Cine ești tu? Și de unde ești? Și cum ai ajuns aici? Și când? Ca să nu mai întreb de ce. Ești singură? Mai sunt și alții ca tine. Numele meu e Albă ca zăpada. Am fugit de la un castel din depărtare și am ajuns aici aseară târziu, după ce a încercat cineva să-mi ia viața. Și sunt numai eu. Asta e tot? Dar voi cine sunteți? Eu sunt Joe. Ți-l prezint pe Joe, iar cel de acolo e Joe. Cel care stă lângă Joe e Joe. Și aici și acolo mai e Joe. Și îi mai avem pe Joe și Joe. Cu mine cum rămâne? Oh, da, era să uit. El e micul Joe. Măcar nu vă voi uita numele. Și acum, dacă te putem întreba, ce te-a apucat de ne-ai dat toată casa peste cap? Am încercat doar să fac puțină curățenie. E o proprietate privată, să știi. Desigur, eu... Adică există legi. Da, știu, eu voi... Noi nu ne-am mutat peste noapte în castelul tău, nu? Ați fi mai mult decât bineveniți. Noi respectăm proprietatea celorlalți. Și eu, dar... Și avem și maniere. Da, asta se vede. Voi pleca imediat. Stai puțin. N-am spus că vrem să pleci? Dar ați spus că... Nu, n-am spus că ar trebui să pleci. Da, dacă am fi spus asta, ne-ai fi auzit. Dar nu am unde să dorm sau... Nicio problemă. Pregătim imediat camera de oaspeți. Da, o pregătim cât ai clipi. Nu avem o cameră pentru oaspeți. Nu avem nici măcar un pat pentru oaspeți. Nu avem. Da, se pare că ne-am împotmolit. Vă rog, nu vreau să vă deranjez. Voi pleca și... Hei, stai pe loc. Îți vom construi un pat dacă vrei. Nu vă deranjați. Nu vă pot răsplăti nici cum. Nu e niciun deranj. Niciun deranj. Îl terminăm până plecăm la lucru. Sper să vă pot răsplăti într-o bună zi. Nu-ți face griji, ne place munca. Și o ducem foarte bine. Suntem destul de bogați, dacă vrei să știi. Muntele nostru e burdușit cu aur. Orice lopată de pământ scoatem din mină e plină de aur. Așa că stăm bine pe plan financiar. Și încă e puțin spus. Foarte frumos. Dar dacă vă pot întreba, ce faceți cu tot aurul ăsta? Ca să fim sinceri, încă acolo, în munte. Nu prea am reușit să-l scoatem de acolo. Și muncim acolo de ceva timp. Tații noștri au săpat în aceeași mină. Și nici ei n-au scos aurul de acolo. Mă tem că am putea spune că ne lipsesc unele deprinderi organizatorice. Poate vă ajut eu. Au! Dacă lucrați împreună și dacă ați tăia scândura înainte să o bateți în cuie și să o vopsiți, nu ați mai depune atâta efort. știi, Albă ca zăpada, cred că nu e o idee rea. Acum, Joe, tu taie cu Joe și tu, Joe, vopsește aici cu Joe. Eu țin de capătul ăsta cu Joe, în timp ce Joe bate cu ele. Ați văzut? Totul a ieșit foarte bine pentru că ați lucrat împreună. Da, nu e rău, nu. Nu e rău deloc? De fapt, e chiar bine. Chiar e foarte bine. Chiar foarte, foarte bine. E nesperat de bine. De 7 ori mai bine decât speram. Să-l ducem înăuntru să vedem cum arată.
Dați puțin, adunarea. Ia ferestreul, Joe. Va trebui să mai lățim ușa cam cu un cot. Oh, nu! Înainte să dărâmați casa, încercați să le întoarceți pe o parte. Ei, tu te-ai mai ocupat cu așa ceva, nu, albă ca zăpada? Minunată idee! E sclipitoare, e clar. Chiar genial, aș spune. Oare alta-i mai frumoasă decât mine? Chipul meu frumos pe raft mi face bine. Trebuie să fiu superbă, altfel sunt furioasă. Nu-mi place să aud că alta-i poate mai frumoasă. Scap de ea rapid, e clar, în pădurea cea mai deasă nu poate fi alta mai arătoasă. Oare poate fi o alta mai frumoasă? Sunt unica regină maestuoasă. De-apare o rivală, eu cu furia mea și cu magia neagră zău scap rapid de ea. Orice altă frumusețe mă face mofturoasă, fiindcă eu sunt regina prea frumoasă. Întreb mereu oglinda, oglindă, oglinjoară, există oare alta care-i mai frumoasă în țară? Și de oglinda-mi spune, da, e albă ca zăpada. Cu a mea baghetă magică umplu de cioburi strada. Dacă în frumusețe cineva mă întrece, bagajele să-și facă și să plece. Căci orice frumusețe o văd ca pe un minus. Mă iau durerile de cap și chiar dureri de sinus. Vreau toți să fie mai urâți, altfel sunt furioasă, pentru că eu sunt regina prea frumoasă. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? O, vai de mine! O, alteță, regina mea, cu față frumoasă și inimă rea. Ești frumoasă și o știi bine, dar albă ca zăpada e mai frumoasă ca tine. Ce? Ce? Stai puțin să mai verific o dată. Frumusețe. Ia, stai să văd. Regină frumoasă cu suflet tăios ca spada. Nu ești la fel de frumoasă ca albă ca zăpada. Albă ca zăpada nu poate fi în viață, e imposibil! Dar poate că vânătorul m-a păcălit. Va plăti cu viața pentru asta! Va trebui să-i vinde hac chiar eu acestei fete. Da, e clar că trebuie să-mi caut o altă slujbă. Mă voi deghiza astfel încât să nu bănuiască nimic. Într-o bătrână mă voi deghiza, îmbrăcată în zdrențe voi apărea la ușa ta și un cadou malefic îi voi da. Așa, albă ca zăpada nu va mai scăpa. Bunul prieten al albei ca zăpada a căutat-o. A mers peste tot, în fiecare oraș, chiar și peste munți, încercând să găsească pe cineva care s-o fi văzut. A trecut dincolo de lac, a străbătut orașe cu străzi încărcate de trandafiri, încercând să găsească pe cineva care să-i spună unde e albă ca zăpada, dar nimeni n-o văzuse. Spor la lucru. Vă aduc ceva de mâncare la prânz. Ai grijă că suntem plecați, nu lăsa pe nimeni în casă. Voi avea grijă, nimeni nu va face niciun rău. Nu lăsa pe nimeni să intre. Da, pe nimeni. Nici măcar pe noi. Sau poate pe noi ne lași. Dacă ești sigură că suntem noi.
Și dacă nu ești sigură că suntem noi, întreabă-ne, vom ști dacă suntem noi. Mulțumesc că vă faceți griji pentru mine. Voi fi foarte atentă, promit. Cu bine. Distrează-te! Ne va fi dor de tine. Ne vedem în curând! Da, la prânz! Nu uita să ne aduci prăjituri. Uite cine vine, Elmer. O cunoști? E acea bătrână din oraș, Elizabeth. Nu, e regina groasnică, mama vitregă a albei ca zăpada. Ei, nici mie nu-mi place regina, dar e totuși puțin mai frumoasă ca bătrâna asta, nu? Ea e, Elmer, sunt foarte sigură. Oh, probabil că și-a uitat scufiile. Ah, vai de mine! Oh, bună dimineața și ție, fată scumpă! Bună dimineața! Te pot ajuta cu ceva? Mă poți ajuta cumpărând câte ceva de la o bătrânică sărmană? Păi, nu am voie să las pe nimeni în casă, dar nu mi se pare că ai fi periculoasă. Poți intra, dar numai pentru scurt timp. Cum să fie periculoasă o bătrânică gârbovită? Nici gând! Desigur, nu știu ce a fost în capul meu. Intră, nu mai sta în frig, îți fac un ceai. Pleacă de aici, pacostemică! Te simți bine? Oh, sunt foarte bătrână și obosită. Mai putea ajuta cumpărând ceva de la mine? Da, mi-ar plăcea să văd ce ai de vânzare. Am multe mărfuri frumoase din toată lumea. Uite, dantele, broderii, argintărie și acest corset frumos. Oh, e frumos, dar nu am... Ar fi minunat pentru o fată frumoasă ca tine, sub o rochie frumoasă. Mulțumesc, dar chiar nu am bani și... Nici o problemă, mi-i dai când vei avea. Haide, probează-l. E puțin cam prea strâns. Oh, nu e destul de strâns. Dar, bunicuțo, nu mai pot respira. Îți voi da acest corset în schimbul. Te rog, voi... Scumpei tale vieți, acum sunt cea mai frumoasă din țară. Uruitul ăsta se aude de la dinamită, Joe, sau ți-e foame? Trebuie să fie ora mesei, jumătate din nisip s-a scurs. Mă întreb unde e albă ca zăpada. Poate mi s-a înfundat clepsidra. Ție sau ei? Ea n-are clepsidră. Poate e în pericol. Poate a prins o regina rea. Nici ea nu are clepsidră. Stați așa, băieți, să nu intrăm în panică. Probabil că există o explicație perfect logică pentru care nu a ajuns aici. Poate a adormit, poate s-a dus la cumpărături sau să mergem să o ajutăm. Imediat! Nu mă mai călca! Fă-n loc! Venim, albă ca zăpada! Să fierbem niște apă. Nu, ne trebuie gheață. Ridicați-i capul! Nu, să-i ridicăm picioarele! Poate are febră, e răcită. Poate n-are febră, poate nu e răcită. Stați așa, adunarea. Albă ca zăpada ne-a învățat să lucrăm în echipă, țineți minte? Să lucrăm în echipă pentru ce? Ar trebui, ia să vedem, să scoatem acest corset. Bună idee! Da, dezleagă-l! Stai așa! Trebuie desfăcut și de aici. Gata. Da, a mers! Albă ca zăpada, te simți bine? Da, cred că sunt bine. Cine ți-a făcut asta? Dar ea mi-aduc aminte. Era o bătrână cu un coș plin. Era regina? De când e regina vânzătoare ambulantă? Ar putea avea două slujbe, e posibil. Nu era regina, sunt sigură, era doar o bătrână cu un coș cu marfă. Joe, un pahar cu apă. Dar nu mi-e sete. Pentru ea, iubitule, haide să o ducem în pat. Apucă de mâini. Nu de mâinile mele. Acum ai apucat pe mine de picior. Lasă-mi capul în pace. Cineva să meargă acolo. Numărăm până la 3 și îl ridicăm. 1, 2... Hei, rup!
Sărmana albă ca zăpada. Da, biata de ea, mereu vrea cineva să-i vină de hac. Ar trebui să facem ceva special pentru ea. Să-i pregătim o cină minunată. Bună idee, Joe! Da, îmi place mâncarea. Bine, atunci, Joe, tu pregătești ouăle. Joe, tu aduci lapte. Joe, tu aduci legume din grădină. Eu și Joe vom aduce fructe din livadă. Joe, strânge niște ciuperci din poiana cu braz. Și tu, Joe, fă rost de niște miere gustoasă. Ați înțeles, Joe? Bine, Joe, la treabă! Ei, haide, Josefina, mai dă-ne câteva ouă pentru albă ca zăpada. Fiți cu minți, albinuțelor. Dați-mi niște miere pentru albă ca zăpada. Vai de mine. Dacă muncim împreună și suntem atenți și nu facem murdărie și avem și răbdare, lăsând totul să se coacă bine, și dacă nu suntem lacomi, fără să ne mai gândim doar la noi, totul va ieși bine. Da, nimic nu se compară cu munca în echipă. Micuțule Joe, tu aranjează masa cât noi ne ducem să o trezim pe albă ca zăpada. Să nu deschizi ochii albă ca zăpada până nu-ți spunem. Da, va fi o surpriză pe cinste. Poți să-i deschizi? Acum. Vezi? Un adevărat ospăț. Ei, ce s-a întâmplat cu mâncarea Joe? Doar atât a mai rămas. Poate că Joe a mâncat-o. Stați puțin, adunarea. Ei, albă ca zăpada trebuie să mănânce ca să se întremeze. Joe, nu aveai o bucată de pâine pitită pe undeva? Da, am o bucățică pusă deoparte pentru zile negre. Atunci adu-o. Și tu, Joe? Da, Joe, eu am o bucată de brânză. Eu am niște șuncă. Și eu am niște alune. Grozav, să mergem. Asta da muncă în echipă. Să mâncăm! Da! Iuhu! Oglindă, oglinjoară! Acum cine-i cea mai frumoasă din țară? Îți place mult întrebarea asta, nu, regină? Hai, mai întreabă-mă și altceva. Ce-ai spune de un mic joc? Animale, plante sau pietre? Sau o glumă? De ce a traversat strada frumoasa regină? Ajunge! Răspunde la întrebarea mea! Nu vreau să-ți spun asta, dar răspunsul e albă ca zăpada. Albă ca zăpada! E încă vie, dar cât mai rezistă! Femeia asta e obsedată de frumusețe. Are nevoie de un hobby. Poate croșetatul sau popice. De data asta nu voi mai greși. Un pieptene frumos din aur cu nestemate și doar puțină otravă. Deși aș vrea să te ajut, nu te pot lăsa să intri. Am auzit ce ți s-a întâmplat. Aș fi vrut să-ți dau ceva ca alinare pentru durerea ce ți-am pricinuit-o. Dar cum ai aflat? Păi, veștile circulă repede prin pădurea asta. Chiar păsările mi-au spus. Plecați de aici sau vă transform în broaște! Te rog, acceptă acest dar. Ia-l, te rog, nu-ți cer bani pe el. Măcar atât pot face pentru tine. Piaptă-nă-ți părul cu dinții săi strălucitori.
Și simte o travă cum îți curge prin vene. Mai e în viață, Joe? Să-i desfacem corsetul, Joe. Nu are niciun corset, Joe. Albă ca zăpada. Trăiești? Nu, nu! De ce-mi tot încurcă planurile netrebnicii ăia de pitici? De ce strică tot ce pun la cale? Uite ce e, regină, poate ar trebui să-ți găsești un alt scop în viață. Chiar e atât de importantă frumusețea asta. De ce nu-ți găsești altceva mai bun de făcut, cum ar fi dansurile de societate? Pun pariu că ești o dansatoare grozavă. Te-ai gândit la dans? E un hobby grozav. De data asta nimeni nu va mai putea ajuta. Eu voi fi cea mai frumoasă din țară. Un măr roșu și zemos îi va curma viața. Oh, bună, draga mea! Am auzit că ești bolnavă și am vrut să-ți dau un măr gustos care să te întremeze. N-am suportat gândul că te-ai îmbolnăvit după vizita mea. Nu, îți mulțumesc. Oh, te rog, accept acest dar simplu de la o femeie bătrână care nu are altceva de oferit, frumoasa mea. E foarte frumos din partea ta, dar nu pot accepta. Oh, dacă nu ai încredere, împarte-l cu mine, te rog. Dacă îl vei gusta, voi ști că în inima ta m-ai iertat, drăguțo. Bine, îl împart cu tine ca să-ți arăt că nu sunt supărată. Oh, mulțumesc că m-ai iertat, fetițo. Piticii n-au mai putut-o ajuta pe Albă ca zăpada. Le-a rămas doar amintirea ei, pentru că Albă ca zăpada nu s-a mai trezit. Piticii s-au gândit că Albă ca zăpada e prea frumoasă pentru a fi îngropată. Într-un sicriu de cleștar au dus-o în vârful muntelui, unde sufletul ei putea privi răsăritul și apusul soarelui. Zi și noapte, un pitic stătea lângă ea ca să-i țină de urât. Albă ca zăpada? E albă ca zăpada? Ce s-a întâmplat cu ea? Albă ca zăpada nu mai este. Nu se poate. Te rog, nu fă asta. Sănătate. Dar nu am strănutat. Oh, atunci probabil că eu am strănutat. Nu, albă ca zăpada a tușit. Avea ceva rămas în gât, o bucată de măr. Albă ca zăpada, ești vie! Vie? Albă ca zăpada e vie? Ai spus că e vie? E vie! Prințule, tu ești... E vie! Joe, sună clopotele! Scoate sucul de mure! E vie, Joe! E vie! Oglinjoară! Oh, gata, gata!
Nu mai răspund la întrebarea asta. Toată povestea asta cu cine e mai frumoasă e o pierdere de vreme, să știi. Cea mai frumoasă a fost și va rămâne albă ca zăpada. Da, ai auzit bine, albă ca zăpada. Nu! Nu! Ba da, ba da, ba da, e în viață. Clopotele de nuntă care se aud pentru ea sună. Uite ce e, regină, ce-ar fi să uiți toată aiureala asta cu cine e cea mai frumoasă? Ești pe locul 2 oricum, deci mulțumește-te cu el. Nu voi accepta asta. Voi scăpa de ea chiar dacă ar fi ultimul lucru pe care am să-l fac. Ea e! Pe ea, Joe! Lăsați-mă în pace, pitici nesuferiți ce sunteți! Ia-i toiagul magic, Joe, până nu ne transformă în oameni mari. La plan! Folosește-l, Joe! Hei, e al meu! Dă-mi-l înapoi! Cum să-l folosesc, Joe? Îndreaptă-l! Nu spre mine, iubitule, spre ea! Nu! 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 Bună treabă, Joe! Uite, Joe! Ai transformat-o într-o statuie! Bună treabă, Joe! Inelul, unde e? Ți l-am dat ție! Eu i l-am dat lui. Nu e la mine, i l-am dat lui Joe. Nu e la mine, e la Joe. Ce inel? Nu vă uitați la mine. Scuzați-mă, locul ăsta e ocupat? Cum se vede de aici? Bine? Oh, ce bine, îmi plac mult nunțile. Și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Ați înțeles? Frumusețea exterioară nu are nicio valoare, dar cea din suflet durează o veșnicie. Îmi place mult povestea asta. Ai mușchi de fier. Sfârșit. În China sau Paris străjun de zaur. Unii spun că-i mai bine pădurar. În fine, din păcate, în pădure nu e aur. Au dublat în limba română Alina Leonte, Sebastian Lupu, Mirela Corbeanu, Corina Cernea, Gabriela Codrea, Sorin Ionescu, Richard Balint, Adrian Moraru, Rin Tripa, Eugen Neag, Cosmin Petruț, Răzvan Dicoveanu, Petre Ghimbășan, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Mirela Corbeanu și Adrian Moraru. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI. Noi nu lăsăm pe mâine, suntem noi mici așa-i, însă toți suntem și foarte muncitori. Te lucrezi ca miner, ai mușchi de fier. În China sau Paris străjun de zaur, țin foarte mult la